Bună dimineața, dragii mei! Astăzi o să vă arăt cum facem noi agricultură pe spații foarte, foarte mici. Uitați, aici am răsaduri de roșii, de salată și de ridic. Am și o floricică. În cealaltă, roșia e destul de mare, deja au și înflorit. Și uitați-vă cum sunt ridichile de mari. Am cules ieri câteva. La fel și aici am răsaduri de roșie, ridichea, uitați-vă cât e de mare, de salată. Așa, deci asta ar fi câteva din containerele de lemn pe care le-am comandat anul ăsta. De anul trecut aici am un container de plastic, la fel am ridichea, roșia, răsadul de roșie care crește atât de frumos și răsadul de castraveți care o să le replantez cât de curând. Le mai las puțin să crească. Da. Deci, agricultură pe spații foarte, foarte mici, restrânse. O zi bună, dragilor!